Cu părere de rău avem contestații. Uitați că nu am această veleitate de a ghici termene. Îmi pare rău că aceste termene de până la judecarea constructorului care câștigă acest contract se mărește. Sperăm, din punctul meu de vedere, am spus că dacă nu semnăm la 1 ianuarie, anul acesta este perimat. Dar la 1, dacă nu semnați... la 1 noiembrie, îmi cer scuze, la 1 noiembrie. Sperăm ca până la sfârșitul anului să avem un câștigător, astfel încât, eu știu, după ce va trece iarna, din luna martie, să fim efectiv pe drumurile județene. Deci, practic, nu se mai face nimic. Da, îmi pare rău și am și vorbit și cu parlamentarii PSD pentru a accelera și a reuși în Parlament să schimbe această lege a achizițiilor, pentru că ea este singura care ne blochează pe anumite spețe și mai ales tot ce înseamnă achiziții pe drumurile județene, pe partea de infrastructură, pe obiectivele mari, să fie pe o legislație mult mai simpliste, mult mai aplicate, astfel încât să putem demara și să nu suferim cu toții. Practic, anul ăsta, cât timp s-a lucrat pe drumurile reparații? Anul acesta n-am lucrat decât la remedierea contractelor din 2016 și nu vă mint. Pentru că erau niște contracte în termen și am avut garanția de execuție 6 luni sau un an de zile și am mers pe teren, astfel încât acolo unde au fost identificate anumite erori în execuție, să remediem pe acelea. Nu s-a lucrat efectiv pe niciun segment de drum județean, pentru că nu am avut contract. Am sperat că prin acest acord cadru putem reuși, eu speram că din luna august. Dar uitați că am ajuns în noiembrie și nici în noiembrie nu este adjudecat cu partea de contestații. Și atunci contract cadru, spuneți, înseamnă că și asta e pe 2 ani de zile? Da. Da. Tocmai de aceasta am luat această decizie. Astfel încât, dați-vă seama dacă eu făceam un contract doar pe anul acesta. Nu era adjudecat în 15 noiembrie, deci nu făceam absolut nimic. Așteptam iar partea de procedură de votat bugetul național, bugetul Consiliului Județean și intrat iar într-o altă procedură. Având această procedură de acord cadru, după votarea bugetului național și al Consiliului Județean, putem efectiv intra cu adjudecarea contractului începând din luna martie, dacă vremea va fi favorabilă.